haideți să vă arăt cum puteți fura din Lidl fără să fiți prinși. Aveți nevoie de o sacoșă din asta, da? Intrați cu ea, e ca și cum cărați ai, da? Dar ea se vede că e plină. Bun. Hai, urmează-mi la. Ce vrei să-ți iau? Ia ciocolată. Ciocolată? Da. Am luat turtă dulce. Așa, se vede ceva? Cam Nu. Ce mai vrei să-ți iau? Bine, luați și voi produse din astea mai mici să vă încapă, da? Asta, ce mai vrei el să-ți iau? Uite, un Moș Crăciun. Unde mă Crăciun? Acolo. În ăsta, Oreo? Nu, acolo. Lasă că merge și asta, merge și asta. Asta e cea mai mare mărime pe care o poți introduce în sacoșă, da? Și Moș Crăciun? Unde, mă? Ok. Vrei și Moș Crăciun. Da. Ok, bagi și pe aici frumos, da? Așa. Urmează. La urmă, să nu bată la ochi ați intrat în magazin și ieșiți cu funga goală, da? La urmă, nu știu, luați și voi ceva. Venim cu aia. Mergeți spre casă, da? Spre casa de macat, frumos. Și scoateți toate produsele și plătiți-le nemernicilor, nu furați.